cu Matrix Cacau. Cacau a avut nevoie de 2 încercări de șut. Prima oară n-a reușit, un luft mai puțin văzut în execuțiile brazilianului. Poate nici se aștepta să-i vină mingea, nici poziția nu era cea mai bună, a călcat pe minge, apoi însă l-a trimis în plasă. Khedira pentru Cacau și neamțul brazilianul, germano-brazilianul. Marica, românul face 2-0 cu un șut la colțul scurt. Era minutul 18 și trecuseră doar 4 minute de la reușita lui Cacau. Excelentă fază de contraatac. A fost surprinsă defensiva lui Bochum, că de fapt gazdele la 0-1 erau nevoite să iasă la atac. Și atunci de aici au apărut aceste spații pe care au pasat și s-au demarcat fotbaliștii lui VfB. Excelentă finalizarea lui Marica, s-a văzut și mai bine în acea perspectivă, în acel unghi, cu portarul în față. Nu a fost ușor, a strecurat balonul între goalkeeper și bară Marica. Am văzut și pe Alexander Hleb, omul împrumutat de la Barcelona, este doar pe banca de rezerve în această partidă. Mereu m-am întrebat, se întoarce? Se întoarce cu siguranță. Cred că așa se explică prezența lui Hilbert în primul 11. Probabil că se gândește și la următorul sezon, încearcă să o